Da, de insultat toată lumea asta Alexa și am continuat un pic de unde am rămas, la partea întâi. Mi-am schimbat skin-ul. Am tăiat câțiva copaci. Acum mă enervează că le văd peste tot, uite-le. Am văzut încă 3, în total 7 ori le-am văzut. Și m-au nebunit. Da. Am un stack și 51. Așa. Cum ziceam, vreau să fac asta pe un munte, dar nu știu cum, dar mi s-a șters mapa. Cred că din cauza skin-ului că l-am luat sau nu știu. Se face noapte. Să craftăm un pat repede. Spargem asta. Haide, mă. Așa. Să dau așa, așa. Să continuăm. Am dat de o răștină. Mor de foame. Și da, totul e grozav. V-am zis în episodul anterior că nu m-am obișnuit încă cu tableta. Și acum nu mai pot să bag sprint. Cred că mai am o idee cu ce te uiți așa. Te uiți așa. Mâncăm crud. Nu contează, mâncăm crud. Așa, mai bine. Mi-a dat hunger. Dar cui pasă? Și hai să facem casă. Așa. Am lag un pic. Nu uitați să se pun blocurile să nu vezi. Nu mi se blochează mie filmarea. Mâine e școală. Ce ne va face? Lăsăm spațiu acolo să fie ușă. Nu o să fie foarte mare casa. Și crafting table-ul aici în colț. Și 3 uși. Pam, pam. Dar nici ușile nu se pun. Așa. Da, pun pe pauză până la termin casa. Și cot o găină la mine în casă. Bine, o să rezolvăm și asta. Gata. Deci care frumos.
Mi-a venit încă o idee. Stai. Am pus aici la prăj de lemn 4 charcoal. Așa. Un crafting table. 2 play sharp play tool. Nu fac invers. Pam, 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 pam. Bă, dar se deschide și ușor, trebuie să recunosc. Gata. Urât bagul ăsta. Așa. Am făcut casa. Mâncare. N-avem. Dar avem topor. Am văzut ceva acolo. Deci uite, mă nebunesc cu ele ăștia, sunt peste tot. Mor. Așa. Avem și vac. Malag. Ag. L-am omorât și pe Ghiță. O să-l omorâm pe fratisul. Stă locului. Așa. Se face noapte. Omorâm vaca asta și gata. Până omor eu vaca, se face noapte. Să mă la acasă. Mor de foame. Au. Auci. Trebuie să mănânc carne. Așa. Deci cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să dați like, share și toate cele. Bye bye!